Bună, eu sunt Anca de la Fără Zahăr și astăzi vreau să împărtășesc cu voi o rețetă de hummus. Pentru această rețetă avem nevoie de 150 de grame de năut uscat, care prealabil l-am pus la înmuiat 4 ore, după care l-am fiert. Mai avem nevoie de 40 de ml de ulei de măsline, 30 de ml de suc de lămâie sau jumate de lămâie stoarsă, 60 de grame de pastă de susan, 2 căței de usturoi, o jumătate de avocado, sare și o jumătate de lingurițe de chimion pudră. Adăugăm în robotul de bucătărie năutul fiert, după adăugăm usturoiul, uleiul de măsline, pasta de susan, lămâia, jumătate de avocado, chimion, și sare. Eu de obicei nu folosesc așa de multă sare, dar voi puteți să adăugați după gustul vostru. Pornim robotul și îl lăsăm să-și facă treaba. Pe parcurs mai trebuie să-l oprim și să adăugăm puțin lichid. Eu folosesc din ceea ce am fiert năutul. Și așa arată hummusul meu. Sper că va ieși și vouă la fel de bun. Mulțumesc pentru că ai vizualizat acest video și sper să îți placă. Ne vedem data viitoare. Îți doresc o zi superbă!